Încerc să redau o stare care am avut-o eu. Și nu știu dacă îmi reușește vreodată cu adevărat să simt altcineva așa cum am simțit eu, dar cred că toți artiștii cumva fac asta. Că simt ceva și vor să redea asta, vor să exprime asta, vor alții să simtă asta, vor să conecteze, de fapt, cu alți oameni. Cred că e un fel de a te conecta. Dacă vine cineva și îmi spune am simțit ceea ce ai simțit și tu, e cel mai fain lucru care poți să-l auzi. Eu lucrez la o intersecție între arte vizuale, sunet și cercetare materială și fac instalații care sunt instalații sonore și sculpturale în care investighez modul în care obiectele și sunetele și tot ceea ce ne înconjoară poate să fie perceput, internalizat și reinterpretat și cum toate aceste procese pot fi activate prin mijloace artistice. Tot cu ce lucrez este să încerc să creez spații care funcționează ca niște medii de ascultare activă. Eu am terminat studiile în București, la foto-video, la UNARTE și am descoperit cumva toată mișcarea asta de lucru în spațiu. Și în momentul acela eu nu știam absolut nimic despre Antwerp sau despre Academie în sine, însă aveam o prietenă tare bună care învăța acolo. Eram un om foarte impractic, nu tare mă interesa cum am să fac bani sau dacă din asta să faci bani, eram așa foarte idealistă, cumva mergeam pe un simț puternic că mi este interesant și că vreau să încerc. Și am descoperit acolo un departament care chiar pentru întreaga cumva mișcare de arte vizuală contemporană este contemporană sau este experimentală, care se numește site-specific art sau artă specifică unui loc. Dacă în mod tradițional tu, ca artist, stăteai într-un studio, spre exemplu, făcând sculptură, lucrai la ceea ce lucrai și după aia expuneai lucrarea asta, sculptura pe care o făceai, într-un spațiu. Și legătura nu era neapărat între spațiul în care tu expui cu lucrarea pe care ai făcut-o în studio. In situ vine să povestească mai mult despre ideea că tu, ca artist, reacționezi la un spațiu, reacționezi la istoria sau la caracteristici cumva practice despre spațiu, cumva ai o conexiune mult mai mare cu tot ce înseamnă context. Studenții care vin acolo, spre exemplu din țări cum ar fi Republica Moldova, trebuie să intre în competiție cu studenții belgieni, studenții belgieni stau la ei acasă, cu părinții, protejați, și studenții ăștia care vin din țări mai sărace, deja faptul că ei au ajuns acolo înseamnă că ei sunt cu un simț de supraviețuire foarte puternic, foarte ambițioși, ei au venit acolo să rupă. Și deseori studenții ăștia care vin din așa țări devin de succes pentru că au această ambiție, Și eu cred că am fost una din studentele cele. Adică, pe de o parte, da, eu am nimerit într-un context în care exista o discuție activă despre ce înseamnă un discurs contemporan al artei, pe de altă parte, pe mine m-au interesat foarte tare toate lucrurile astea și cumva eram studentul enervant, mergeam la cursuri care nu erau prescrise pentru mine, dădeam foarte multe întrebări, eram super intens așa în tot procesul meu de studii. Dar cred că a fost important cumva că am investit energia asta în felul ăsta în care eu am vrut să cunosc ce se întâmplă aici la voi, în Europa asta voastră de vest. Era ambiția. Mie îmi place mult ideea de deplasare sau de mișcare, nu doar ca deplasare sau mișcare fizică, dar și ca un proces metafizic în care ceea ce experimentez sau ceea ce simt
este tradus sau transformat într-o dimensiune fizică, materială. Spre exemplu, mie îmi place mult ideea de sinestezie, adică procesul ăsta neurologic în care activarea unui simț duce imediat activarea unui alt simț. Spre exemplu, un concept complex poate să fie perceput în minte ca o formă geometrică sau o emoție puternică poate fi simțită ca o melodie sau o amintire poate să aibă o senzație tactilă. Pe mine toate aceste transformări îmi sunt super interesante, care se întâmplă în cap și motivul este pentru că mie mi-este firesc. Eu întotdeauna am simțit lucrurile așa, cumva pe mine tot procesul ăsta de transformare și de oglindire dintr-un concept în altul sau dintr-o formă în alta mi este super firească. Și la fel, din alte motive care reapar, sunt obiectele găsite, dar prin obiecte găsite eu inclusiv am în vedere materiale găsite, materiale care ne înconjoară, pe care eu le reutilizez în lucrările mele, au energia lor latentă, pe care eu o reactivez în momentul în care construiesc ceva cu ele. Iar motoarele, magneții, sursele de lumină sau de sunet sunt cumva elemente care te pun direct în conexiune cu simțul tău pe care l-ai, cu toate procesele senzoriale. Și în sensul ăsta, eu cred că lucrările mele intră într-un discurs de artă contemporană, dar în general pe mine nu neapărat mă interesează contemporană. Mie tare îmi place ideea unei lucrări de arte atemporale, cumva. Eu percep tehnologia nu ca pe o forță opusă naturii, ci ca pe o extensie, ca pe o extensie a mișcării, a vibrațiilor. În sensul ăsta, cred că atunci când folosesc tehnologia pentru a anima anumită materie, pentru mine ea continuă să fie o parte dintr-un proces natural. Și pe mine mă interesează să scot la iveală niște procese care deja sunt prezente. Spre exemplu, în momentul în care lucrez cu niște magneți și cu fier, fierul este magnetic, însă atunci când îl pun în mișcare, procesul ăsta devine mai evident cumva. Și pe mine mă interesează asta, mă interesează să pun în evidență lucruri care deja sunt prezente și tehnologia mă ajută să fac asta. Dar... Sunt foarte multe decizii instinctive, adică ceea ce am simțit că m-a atras, asta poate fi niște concepte, asta poate fi materiale în spațiu sau un anumit aspect cultural, poate să sunt foarte acut, foarte interesant, dar și deja lucrând mai mult timp cu anumite materiale sau într-un anumit stil, tot asta facilitează faptul că eu știu cumva, când îmi apare o idee, știu cumva, mai mult sau mai puțin, cum aș putea să o dezvolt ca să fac o lucrare din ea. Și în același timp, eu sunt foarte logică, sunt foarte mult în capul meu și în același timp nu cred că neapărat atunci când creezi lucruri care sunt menite ca să le simți, nu folosești creierul. Adică, cred că o conexiune între idei și cum să aduci elementele împreună ca ele să creeze ceva, tot ține foarte mult de felul în care gândești. Prin mișcare și prin sunet, instalațiile cumva au o respirație proprie și în sensul ăsta, cum spuneam, cred că vizitatorul sau privitorul este solicitat să simtă altfel, adică să-și angajeze mai multe simțuri, să asculte, să interacționeze cumva cu lucrarea. Istoria lucrării e cumva amuzantă, pentru că eu, în perioada când am făcut-o, lucram într-un atelier de lemn, în care era un domn care avea grijă de atelier și care cumva îmi permitea să merg încolo. Eu nu eram invitată. Și am găsit aceste două trunchiuri
Mi-a plăcut foarte mult cum ele arată și le-am adus în atelierul de lemn ca să lucrez cu ele. Și el mi-a zis, du-te de aici cu lemnul ăsta, să nu te văd, că este lemn mort. Și eu nu te las cu materialul ăsta la mine în atelier. Și eu am ieșit afară cu ele și îl scobem în trânsul. Și din trânsul ieșeau insectuții, ieșeau tot ce ieșea dintr-un material care ajunge la starea asta de putrefacție cumva. Și da, desigur, toată ideea asta de o materie având viață mi este foarte apropiată și cumva ceea ce a spus el mi-a rămas în cap ca o expresie poetică, că lemnul ăsta e mort, când de fapt el avea foarte multă viață. Nu proiectez sunetul în sine, dar doar vibrația care e produsă. Și cumva, da, asta e lucrarea în sine pare că are viață atunci când o vezi, dar de fapt acest proces urmează să distrugă trunchiul de lemn. Când eram eu studentă, între noi discutam ce fel de artist ești tu. Ești artist care lucrează pentru public, ești artist care lucrează pentru alți artiști sau ești artist care lucrează pentru galerii. Cumva noi avem aceste trei distincții și eu cred că e important în procesul tău de lucru și de formare ca om și ca artist să-ți răspunzi la genul ăsta de întrebări. Și eu cred că oamenii cărora le reușește să cumva treacă de peste surpas, să treacă peste timpul lor pe pământ și să aibă o conversație cu alți artiști sau cu alți oameni chiar după ce au murit, sunt artiștii care de regulă vorbesc cu alți artiști. Așa mi se pare mie. În care cumva acum există și în diferite alte mișcări, literatură, filosofie, tu creezi ceva ce o să fie consumat de public, dar în același timp tu contribui la un discurs interior între cei de profesia ta. Eu una sper așa fel de artist să fiu. Eu aș vrea să comunic cu alți artiști. Îmi este important felul în care reacționează publicul, dar îmi este important la un alt nivel. Nu mi este interesant sau poate să mă îmbogățească o experiență în care comunic cu publicul, dar cred că e important să-i minte că lucrarea nu doar comunică cu publicul, dar și cu tine. Și atunci când ea cu tine nu mai comunică într-un fel funcțional sau într-un fel în care îți răspunde la întrebări, atunci comunici prea mult cu publicul sau prea mult cu alți artiști, nu știu. Până la urmă, într-adevăr, trebuie să fie momentul ăsta de recunoaștere că ceea ce faci ți este firesc și îți răspunde la ceva din interior. Este caracteristică o curiozitate care întrece frica de necunoscut. Și cred că această curiozitate m-a făcut să mă mișc foarte mult dintr-un mediu în altul, la fotografie, la sculptură, de la sculptură la sunet sau muzică, la instalație. Și toată această curiozitate m-a dus și pe meleagurile mai îndepărtate, cum ar fi Japonia sau Maroco. În ambele, și în Maroco și în Japonia, au fost cu rezidențe artistice la care am aplicat. Deci am avut un șoc cultural și am trecut prin niște momente în care m-am simțit extrem de izolată și foarte singuratică. Eu care nu am probleme cu a fi singură, dar acolo a fost altceva cumva. Și foarte mult timp nu înțelegeam, adică nici până în prezent nu pot să spun neapărat că înțeleg mare lucru despre cultura lor sau despre cine sunt japonezii, dar s-a întâmplat ceva atunci când am mers să văd grădinile zen, ceva despre felul în care ei structurează, construiesc aceste grădini, felul în care o piatră se raportează la alta, ceva despre esteticul ăsta a unei grădini care m-a făcut să înțeleg mai bine cum se întâmplă cu comunicarea între ei, cum funcționează societatea asta. Văzând această grădină, cu acest spațiu atât de frumos, dar atât de îndepărtat unul de altul, eu am făcut o cercetare pe o grădină zen specifică,
din Kyoto, care se numește Ryoanji, care a fost foarte importantă inclusiv pentru artiști care îmi sunt mie importanți, cum ar fi John Cage. John Cage a creat un întreg stil de compoziție bazându-se pe logica grădinii Ryoanji și m-am simțit din nou într-o conversație cu cineva pe care nu-l cunosc, dar cu care am conectat. Că ambii am fost atât de mișcați de grădina în sine. Cred că anumite elemente, cum ar fi talanca, anumite sunete, anumite peisaje, trezesc un fel de stare sau sentiment. Și faptul că acest sentiment se trezește nu doar în mine, dar în mai mulți oameni care sunt de pe pământurile astea, definește sau caracterizează un sens de identitate, care pentru mine este semnificativ în momentul în care aș vrea să-mi definesc o identitate care nu ține de discursuri politice, dar de stări, de emoții, de anumite sentimente. Lucrarea inițială am conceput-o ca fiind parte dintr-o expoziție mai largă în care s-au expus două lucrări în camere diferite. Una dintre camere prezenta consecința cercetării pe care am avut-o în Japonia de grădinile zen de piatră uscată și ea făcea referință la o grădină zen specifică, la Ryoanji. Însă în camera de alături, tălăncile, cumva pentru mine erau parte dintr-o întrebare despre cum ar suna, cum ar arăta, cum s-ar simți zenul moldovenesc. Deci eu inițial, aflându-mă în spațiu, în peisajul pe care îl descriu aici, am făcut o înregistrare, o topografie sonoră și bazându-mă pe această topografie sonoră, eventual am creat o compoziție folosind 4 tipuri de clopote, 4 tipuri de tălănci, dimensiuni, care le-am asociat pe cât de aproape posibil cu note muzicale. Efectiv, făcând această compoziție, am tradus-o sau am implementat-o într-un program Arduino care controlează tălăncile din spațiu, care redă compoziția asta pe care am făcut-o eu. Deci, din nou, cumva, pentru mine, procesul ăsta de traducere dintre topografia sonoră care am auzit în realitate, care a trebuit să treacă printr-un proces, care să ajungă să creeze ceva diferit. Eu cred că animismul este un fel de a percepe materia și lumea din jurul tău, adică este un fel de a te raporta la peisajul în care te afli, la ceea ce te înconjoară. Dacă te gândești pentru un moment că ceea ce te înconjoară are viață, că materialul din jurul tău are un proces și totul este în viață, cred că animismul este despre asta. Și mi-mi place foarte mult ideea asta. Cred că e o idee pe atât de poetică, pe cât și de socială importantă, cumva.
lucrurile din jurul nostru au o viață și ce facem noi au consecințe asupra acestor lucruri și cumva eu aș vrea să pun în evidență ideea asta de viață în ceea ce ne înconjoară. Eu fac, da, gândesc, fac ceva, fac și în momentul în care regăsesc anumite idei sau anumite expresii la alți artiști, mă simt foarte conectat cu dânsul și simt că cu atât mai mult are sens ceea ce fac eu sau cumva simt că aparțin unui grup de oameni care gândește lucruri similare cu mine și pentru mine, în sensul ăsta, câțiva artiști au fost foarte importanți. Una dintre ele este Sara Zi, o artistă contemporană, care lucrează cu niște ecosisteme pe care le creează din tot felul de elemente, imagini, sunete, care eventual arată ca niște lumi întregi. O altă artistă cu care conectez mult este Susan Phillips, care e o artistă din Scoția, care proiectează sunete în spații publice pentru ca cumva să creeze o atmosferă anume. Spre exemplu, unul din proiectele ei ea a folosit instrumente muzicale din timpul războiului, care nu mai erau funcționale, însă ea a invitat muzicieni în care au suflat în ele cumva. Și ea a proiectat melodia creată din această suflare, în ideea că în momentul în care tu dai aer unui obiect care deja nu mai este funcțional, îi dai și o nouă viață. Acestea sunt două artiste care mi-mi plac foarte mult, dar la fel mie îmi place mult Rothko, spre exemplu. Eu sunt una din oamenii care a simțit, a plâns în fața unei lucrări de lui Rothko. Cumva, pentru mine, toți trei sunt despre crearea unui spațiu contemplativ, unui spațiu în care arta funcționează ca un spațiu în care intri să simți lucruri. Și Susan C. și Sarah Phillips interacționează direct prin a activa ceva în spațiu, dar lui Rothko îi reușește și doar prin pictură. Eu cred că ceea ce încerc eu să fac e posibil să simt sau să percep și în fața unei picturi. Adică nu neapărat aș pune faptul că folosesc atâtea medii și combin atâtea lucruri care avea un mai mare efect în mod neapărat sau Cred că atunci când oamenii sunt prezenți cu lucrările mele, ei sunt solicitați să facă mai multe lucruri decât atunci când sunt în fața unei picturi, da. Dar în același timp, cred că eu personal pot să mă simt foarte afectată de o pictură. Deci, cred că doar sunt moduri diferite de a crea și orice simți tu că îți potrivește mai bine. Eu, spre exemplu, nu am fost satisfăcută de fotografie. Atunci când am făcut fotografie, mi se părea prea puțin. Vreau cumva să am mai mult control în construcția asta a unui spațiu în care intri să simți ceva. Dar cred că e doar cumva eu. Cred că alții pot să facă prin pictură. Și să fii contemporani. Artist fiind, ești un om foarte sensibil și atunci când arăți ceea ce faci, de regulă arăți cel mai vulnerabil din tine. Și în momentul ăsta când te expui în felul ăsta, este foarte greu să te expui în felul ăsta și să stai acolo și să faci față la critică, care e parte din proces, dar e foarte greu. Cu atât mai mult, cred că e greu atunci când intri într-o scenă artistică, în care tu ești parte dintr-o ierarhie, ești parte dintr-un joc de bani, în care ceea ce ai făcut tu dintr-un loc atât de vulnerabil devine parte dintr-un discurs care tu nu mai ai niciun control, se pierde tot acolo în egouri, puteri, bani. Asta a fost prima expoziție a mea într-un muzeu de artă contemporană și mi-a dat cameruța care se numea shoebox, adică cutie de la pantofi.
cea mai mic spațiu, la ultimul etaj, într-un colțișor, era așa un spațiu care aproape nu era foarte utilizat pentru expoziție, dar eu eram foarte fericit că am avut spațiul acela și cumva, discutând cu cei de la muzeu, ei s-au exprimat în sensul ăsta, au zis ceva de genul camera Anei. Și atunci, da, pentru mine asta a declanșat un gând că ar trebui să creez ceva acolo care ar exista la fel cum aș exista eu cu prezența mea într-un spațiu care e al meu. Titlul lucrării face referință la eseul lui Virginia Woolf, O cameră doar a ei, și în eseul Virginia povestește despre necesitatea unei femei de a avea un spațiu personal, un spațiu în care ea își poate crea o voce, lăsând afară așteptările societății sau judecățile societății. Un proces continuu de tensionare, încordare și relaxare, eliberare. Și tuburile astea sunt ca un fel de continuare a unui corp, a unor gânduri sau emoții care se încătușează și după asta caută o formă de eliberare, caută cum să se descătușeze. Și o cameră doar a ei este cumva pentru mine un spațiu în care asta este posibil, procesele astea de descătușare. Trebuie să ține foarte mult de deschiderea personală, de a vrea să fii curios, să înțelegi, să simți, să ai în tine asta. Că eu am avut, nu știu, oamenii pot să stea în fața la cel mai impresionant lucru pe lume și să zică, mă, și asta. Eu cred că foarte multă lume este intimidată, în special cu expresiile în artă care nu sunt tradiționale. Se simt foarte intimidați, simt că nu înțeleg și din cauza asta caută explicații și dacă nu explicații se simt pierduți. Și frustrarea asta de a te simți pierdut și de a simți cumva stupid în fața la ceea ce se întâmplă, deseori duce la necesitatea de a diminua din importanța lucrării în sine sau de a spune că asta nu are sens sau că cumva asta nu este. Dar cred că în momentul în care omul pierde frica de a fi stupid sau de a nu ști, pe bune își lasă imaginația să simtă, să-și imagineze ceva. Eu cred că fiecare care intră o să primească ceva de la lucrare. E frica asta, că nu înțeleg cum trebuie cum să o mănânc, care e furculeț. Dar cu mâna. Cumva atunci când ceea ce fac se intersectează cu un anumit activism, pe mine mă interesează mai puțin în situația în care cumva nu vreau explicativ să vorbesc în cuvinte anumite poziții în sensul ăsta. Pentru mine lucrurile țin mult mai mult de metafizică. Eu cred că foarte multe lucruri sunt incluse în de unde vin, cine sunt, cu ce materiale lucrez. Tot asta este deja inclus și nu mai este necesar ca eu să definesc prin statementul meu aceste lucruri. Așa simt eu.